Deci găinile, când beau apă, se uită în sus. Un basm african. Cândva găinile beau apă ca toate vietățile de pe lume. Se apropiau de râu, își muiau pliscurile în apă și stăteau așa aplecate până când își potoleau sete. Odată, pe când una din găini bea apă, o maimuțică pusă pe șotii, care era cocoțat în copac, a luat un fruct de mango și a lovit-o drept în cap. Găina s-a prăbușit în râu și mai nu s-a necat sărmana. A ieșit cu chiu cu vai, fiindcă găina nu știe să nuate, și s-a așezat să se odihnească. După ce și-a venit în fire, a luat o fugă spre casă. Maimuțica, văzând că din gluma ei era să o pățească biata găină, a tăcut mâlc. Nici nu a râs, nici nu a coborât din copac pentru a-și cere iertare. Ajuns acasă, găina și-a chemat surioarele pentru a le povesti cele întâmplate și a se sfătui cu ele. Vai, surioarelor, te-ați ști ce am pățit eu? Stăpânul cerului însuși m-a pedepsit și a trimis peste capul meu un tunet năprastic și parcă auzeam o voce care spunea: de ce câmbeți apă, nu vă uitați la cer și nu mulțumiți? Nici n-am crezut că mai scap cu zile. Această întâmplare, sigur, este un semn, spuse o altă găină. Eu propun ca de azi înainte, pentru ca stăpânul cerului să nu se supere pe noi, după fiecare înghițitură de apă să ne uităm la cer. De atunci, găinile, când beau apă, întotdeauna ridică în sus capul și își aruncă ochii spre cer, mulțumindu-i celui de sus pentru grăunțele și apa de toate zilele.